Pentru o clipă, secundele s-au oprit. Inima începuse să-mi sară din piept. Timpul parcă se oprise. Chiar din acel moment am înțeles tot. Am înțeles că nu poți iubi o persoană dacă ea nu-ți oferă același lucru în schimb. Am învățat că respectul se câștigă, oricât de mult sentimentele se neagă. Cu un singur zâmbet oferit, poți avea ziua mai frumoasă. Un singur curcubeu de culori îți poate lumina viața întreagă. O iubire imposibilă, greu de decis, un râu de ploi ce vin în adins, cu gândul să spele acea inimioară, cu gândul că se va îndrăgosti în o altă primăvară.